Autofilled. Am făcut un bot de trading, iar skill-urile de DevOps m-au ajutat mai mult decât ai crede. Pe 30 noiembrie 2022, lumea s-a schimbat radical datorită lui ChatGPT. De-a lungul timpului, inteligența artificială și machine learning-ul au avut niște aplicări cruciale. Spre exemplu, de la prinsul de cutii la joaca de X și 0, chiar și până la învârtitul cărnii de burger de pe o parte pe alta. Așa că ai putea crede că dacă AI-ul a ajuns atât de deștept încât poate călări chiar și o cămilă, da, în Dubai se fac curse de cămile călărite de roboți. Poate că acest AI este mai bun decât oamenii și la trading și alte chestii. Așa că în acest video îți voi povesti despre un proiect pe care l-am pornit acum aproape un an împreună cu 3 prieteni și care ne-a adus numeroase challenge-uri tehnice, dar și satisfacții. Am folosit nici mai mult, nici mai puțin decât 14 tehnologii diferite plus 3 platforme separate pentru a face acest proiect. Și cred că este un studiu de caz destul de bun și pentru tine pentru a vedea ce ai putea face cu toate tool-urile astea pe care le predau pe acest canal. Înainte de a începe, nu uita să dai like și subscribe pentru a vedea mai mult content de acest tip. Și încă o chestie, în acest clip nu te voi învăța trading, nu ăsta este scopul acestui video. Deci știi cum se zice, ce-ți voi arăta aici nu este financial advice. Am să-ți arăt doar cum lucrează împreună mai multe tehnologii pentru a face un produs și cum am gândit toată chestia pas cu pas. Deci ești gata? Hai, ia-ți o cafea și hai să stăm de vorbă. Așa cum spuneam, totul a început acum un an, când un prieten care știe trading destul de bine se juca pe TradingView, care este o platformă pentru a vizualiza și a analiza grafice de trading. A găsit un script scris în PineScript. Îi salut pe această cale pe Cosmin, Andrei și Vlad, cu care am lucrat la acest proiect. Deci a găsit acest PineScript, care nu este orice fel de script. Este un script extrem de complex, care include un classifier de machine learning și care, bazându-se pe datele anterioare din TradingView, poate să prezică unde se va duce prețul unui asset, în sus sau în jos. Noi am aplicat toată nebunia asta pe Bitcoin, mai exact pe pairul Bitcoin USDT. Cam așa arată un script în TradingView de PineScript. Îl vezi aici jos și rolul lui este să pună pe grafic niște semnale. De exemplu, aici poate să zică buy, aici poate să zică sell și așa mai departe. PineScript-ul este un limbaj de programare specific lui TradingView. Este ceva dezvoltat de ei și nu există pe nicăieri altundeva. Deci este o chestie foarte, foarte nișată. Pot spune că în acest proiect eu nu mă pricep la partea asta de trading atât de bine ca cei 3 oameni cu care lucrez. Și rolul meu nu s-a axat atât de tare pe modificarea scriptului ăsta de machine learning pe care îl avem aici, pe cât s-a axat pe arhitectura pentru a duce acest robot în producție. Vei înțelege imediat la ce mă refer. Evident, scriptul ăsta pe care l-a găsit nu era optim din prima. A trebuit să-l modificăm, să-l înțelegem, invers, să-l înțelegem întâi și să-l modificăm pentru a da niște semnale mult mai bune. Acum, TradingView de sine stătător nu poate să deschidă poziții, nu este un exchange. Adică acolo poți doar să analizezi grafice, să folosești tool-urile lor și să decizi dacă vrei să deschizi o poziție, să cumperi sau să vinzi ceva pe o altă platformă. Problema noastră era că noi voiam să facem toată chestia asta automat. Așa că am descoperit Bybit, care este o platformă de crypto trading, unde evident poți să cumperi și să vinzi efectiv cripto, care are și un API. Asta este partea cea mai importantă din acest aranjament. Acest API ne lasă să facem automatizări din TradingView care să comunice cu acest API din Bybit și să deschidă sau să închidă poziții. Problema este că TradingView nu poate să deschidă sau să închidă poziții direct în Bybit. Și asta pentru că el, de fapt, când trimite un semnal, că așa se numesc acele buy-uri, sell-uri, sunt efectiv niște semnale, el știe să trimită un JSON mai departe, în care zice buy, și alți parametri pe care poți să introduci tu în TradingView. Acest JSON, dacă tu îl trimiți în API-ul de Bybit, Bybit nu îl înțelege. Așa că îți trebuie un intermediar în toată chestia asta. Ne-am gândit la un cloud. Ne trebuie o mașină în cloud. Asta a fost primul nostru challenge. Al doilea, de fapt, după alegerea unei platforme de tranzacționare. În ce cloud putem face o mașină virtuală
cât mai ieftin. Evident, când ai un proiect la început de drum, interesul tău este să obții maximul de eficiență cu minimul de costuri. Ne-am uitat la Linode, AWS, Google Cloud și așa mai departe. Toate presupuneau un cost minim de $6 pe lună. Evident, nu este o sumă imensă, este ceva ce ne puteam permite, numai că am găsit Oracle Cloud, care oferă o suită extrem de generoasă de tool-uri gratuite. De exemplu, primești 2 mașini virtuale cu un CPU și 1 GB de RAM cu procesor AMD gratuit. Evident, instalezi ce sistem de operare vrei tu pe el. Plus, mașini virtuale însumate de până la 8 core-uri plus 32 de GB de RAM pe procesoare ARM. Asta este o chestie extrem de huge și este gratuit. Plus că mai primești și serviciu de baze de date. Poți să creezi baze de date MySQL și multe altele. În fine, poți să găsești pe site-ul Oracle tot ce oferă ei gratuit. Așa că a fost destul de no-brainer. Am ales Oracle Cloud pentru a face acea mașină virtuală care să fie intermediarul nostru între TradingView și Bybit. Zis și făcut. Așa că am făcut un Ubuntu cu un CPU, 1 GB de RAM pe procesor AMD și am denumit-o Dev. Bun, primul challenge aici este că acest TradingView trimite un semnal cu un JSON. Așa că nouă pe mașina asta virtuală ne trebuie un fel de API. Și pentru a expune un API, am instalat Flask, care este o librărie de web development bazată pe Python. Deci scrii un pic de Python și îți expune un endpoint. Acest HTTP 10.0.0 pe port 5000. Mare atenție că este pe HTTP. Dar îți expune un endpoint în internet pe care poți să trimiți webhook-uri sau semnale. Apoi am creat 4 scripturi speciale de Python cu 4 loguri fiecare. Fiecare script în parte are un rol extrem de important în tot proiectul. Pentru că mie îmi vine acest JSON pe acest endpoint ca post request, apoi Flask-ul ăsta face call la aceste scripturi. Deci el când primește semnalul JSON, în funcție de ce zice buy sau sell, știe să facă call sau să ruleze aceste scripturi. Sunt 4 pentru că suntem 4 băieți în acest proiect și fiecare are botul lui, pe care l-am denumit diferit și fiecare bot, de fapt, este acest Python script. Pentru că TradingView îți spune doar cumpără sau vinde. Logica cu adevărat și creierul acestei aplicații se află în aceste scripturi de Python care calculează balanța ta în funcție de câți bani are fiecare în Bybit, adică ele se duc, comunică cu Bybit, extrag balanța ta, văd care este prețul lui Bitcoin la momentul respectiv, calculează un procentaj din balanța ta pe care să o investească în acel trade și deschide trade-ul. Plus mai trimite și un mail către fiecare și zice, hei, am deschis o poziție pe Bybit, este poziție long sau short. Fiecare script de aici are și câte un log, evident, pentru a vedea erori și așa mai departe. Deci asta este prototipul și prima versiune cu care am rulat timp de 6-7 luni, ceva de genul, în care am vrut să vedem dacă putem face profit din toată chestia asta. Evident, am ajustat foarte mult scripturile astea de Python, prima versiune era total non-profitabilă, au fost foarte mulți parametri, scripturile astea au în jur de 900 de linii, nu sunt imense, însă toată logica și tot creierul se află în ele, așa cum spuneam. Nu știu cum ți se pare până aici, dar eu sunt super entuziasmat de proiectul ăsta și crede-mă, devine mult mai complex. Nu uita să dai like! Hai să continuăm! Acum știi că îți spuneam că e o problemă că avem endpoint-ul expus pe HTTP în internet, în primul rând e o problemă de securitate. Am instalat și Ngrok, care este un reverse proxy, e un serviciu de reverse proxy de fapt, care îți oferă un endpoint gratuit, securizat cu HTTPS, cu un domeniu de la ei, total gratuit. Așa că am linkuit endpoint-ul nostru de Flask către Ngrok și acum avem un endpoint cu HTTPS, mult mai secure. Ngrok chiar este un tool foarte șmecher, dacă nu știi de el, aruncă un ochi, mie mi se pare foarte tare. Puteam să folosim Nginx, să ne luăm singuri certificat SSL, whatever, să ne-l semnăm singur dacă voiam să fie gratuit sau trebuia să cumpărăm un certificat SSL. Again, nu era optimizat pe costuri. Ngrok este gratuit. Și în toată schema asta am instalat și niște scripturi de bash care ne ajută să pornim aplicația, evident se pornește Flask-ul și inițializează boții, în fine. Am folosit și niște scripturi de bash. Cam așa arată de fapt V2-ul pentru boții de development. După aproape 6-7 luni am mai făcut o mașină de producție, practic am clonat mașina de dev, dar de data asta, mașina asta de prod se conectează la Bybit de producție. Evident, mașina de development se conecta la Bybit-ul de testnet, unde joci cu bani falși. Am făcut toată chestia asta după ce am văzut că proiectul are potențial. Deci, TradingView-ul în continuare ne dădea semnale, buy, sell, whatever, ajungea la endpoint-ul de Flask, trimitea JSON-ul ăla în care ne zicea buy sau sell, bine, și alți parametri. Flask-ul făcea call la aceste scripturi, scripturile decideau cât la sută din balanță să investească
găsească în poziție, scriau în loguri, interogau Bybit și deschideau poziția în Bybit-ul de prod în cazul ăsta sau Bybit-ul de test. Acum, ne-am mai lovit de o problemă, doar eu știam să mă conectez pe aceste servere, băieții cu care lucrez nu sunt taxați pe partea asta de DevOps. Ei știu trading foarte bine și sunt foarte buni programatori. Ei sunt cei care au făcut și machine learning-ul ăla să meargă cum trebuie și au gândit scripturile astea de Python împreună și cu mine, evident. Și mi-au cerut să facem și o mașină în cloud cu UI, în care să se poată conecta și ei și să modifice chestii dacă eu, de exemplu, sunt în vacanță. Zis și făcut, am făcut o mașină, un UI server în Oracle, tot cu Ubuntu, dar de data asta am folosit 4 CPU-uri și 8 GB de RAM, evident, pentru că dacă ai nevoie de un UI, ăsta îți va mânca mult mai multă memorie și am folosit acele procesoare ARM pe care Oracle ți le pune la dispoziție într-un mod gratuit, unde am instalat Grafana, Prometheus, Node Exporter, Git, Ansible, crontab, Grafana Loki și ne conectăm la această mașină virtuală în cloud prin NoMachine. Știu, sunt ceva tool-uri, o să-ți explic imediat cum funcționează fiecare și la ce le folosim. Momentan trebuie să înțelegi că prin NoMachine ne conectăm la mașină, este un fel de TeamViewer, dacă vrei. Grafana ne ajută să facem niște dashboard-uri de monitorizare, trebuie să monitorizăm boții ăștia dacă funcționează sau nu și ce fac. Prin Grafana facem asta. Grafana Loki este un agregator de loguri. Logurile alea pe care le vedeai de la Python scripturi sunt trimise în interfața grafică prin Grafana Loki. O să vezi la ce mă refer. Prometheus este pentru monitorizarea serverelor în sine, pentru a vedea CPU, RAM, memorie și așa mai departe, pentru a pune alerte și multe altele. Node Exporter rulează pe fiecare server în parte și exportă metrici sau statistici despre RAM, CPU, e pentru monitorizare și funcționează cu Prometheus. Git am instalat evident pentru versionarea codului și Ansible pentru a ține up-to-date toate componentele, toate scripturile și serverele de pe acest UI server. UI serverul ăsta în momentul de față este un fel de master. Te conectezi la el și dacă rulezi Ansible-ul poți să controlezi mașina de dev și de producție. Am pus un Ansible pentru că poate pe viitor ne vom extinde și vom adăuga servere și nu vreau să-mi bat capul iarăși să reconfigurez totul manual, să fac user, să pun scripturile, să bla bla bla. Totul le va face Ansible. Și acest crontab, în fine, are și el rolul lui, o să vezi mai încolo. Avem mașina de dev, unde am instalat și un nou soft numit Promptail. Îți voi arăta imediat la ce se folosește. Mașina de producție și acest UI server. Promptail ăsta, de aici, de-l vezi pe fiecare mașină în parte, este un agent. Este un script care rulează în background pe fiecare server în parte și rolul lui este să colecteze aceste loguri. Atunci când aceste scripturi de Python scriu un log ce au făcut, ele sunt colectate automat de Promptail și trimise automat către Grafana Loki, pe celălalt server, pe UI server. Loki primește logurile astea și le trimite mai departe către Grafana. Iar Grafana poate să ne arate în interfața grafică conținutul logurilor. Grafana este accesibilă și în internet, adică oricare dintre mine și oamenii cu care lucrez putem să accesăm un site, un URL unde, cu un user și parolă, în fine, unde putem să vedem logurile serverelor. Și așa cum îți spuneam, Prometheus și Node Exporter monitorizează efectiv fiecare server în parte, inclusiv UI serverul, CPU, RAM, discul și așa mai departe. O să-ți arăt live cum arată aceste dashboard-uri în curând. Avem niște scripturi de Bash, crontab și Ansible care mă ajută să țin up-to-date scripturile astea de Python și de pe mașina de dev și pe mașina de prod. În toată schema asta am mai adăugat și o bază de date, pentru că de la un punct, după aproape un an de zile, a trebuit să înregistrăm toate aceste trade-uri pe care boții le deschid într-o bază de date ca să putem analiza mai bine și să putem și să vizualizăm totul în Grafana. Vrem să vedem statistici exact cu câte trade-uri a câștigat, câte a pierdut și multe alte informații. Toate astea se fac cu o bază de date. Evident, Oracle Cloud-ul ne oferă MySQL HeatWave, care este un flavor, cum se spune, de MySQL, adică e un tip de bază de date MySQL, care oferă în plus și procesare în memorie RAM. Adică unele tabele poți să le creezi direct în memorie, adică nu or să fie stocate pe disc, cel puțin nu din prima decât dacă îi dai tu flash. În fine, noi nu folosim acest feature. Feature-ul ăsta este efectiv pentru cei care au extrem de multe tranzacții pe secundă. Dacă, de exemplu, ai o bază de date care trebuie să fie real-time, nu știu, să spunem ceva bancar, atunci poate folosești acest feature în care tabelele pe care le creezi sunt în memorie, însă e o mare problemă cu ele că dacă repornești baza de date și n-ai făcut flash pe disc la aceste tabele, pierzi datele. Știu, e destul de oribil, am și pățit-o și noi pentru că o tabelă am creat-o din greșeală cu acel feature on, iar când Oracle Cloud a făcut mentenanță la baza de date și i-a dat restart, am pierdut niște date pe care le-am recuperat după aceea cu niște API calls din Bybit, în fine, dar ne-am lovit și noi de chestia asta. Deci mare grijă cu MySQL HeatWave dacă decizi să-l folosești, ai grijă la acele tabele în memorie pentru că sunt un boost extrem de mare de performanță, scrii foarte repede în ele, whatever, dar poți să pierzi și date dacă nu știi ce faci acolo. În crontab-ul ăsta avem niște scripturi de Bash care interoghează Bybit și extrag toate
trade-urile noastre din toate conturile și le scrie în MySQL, în niște tabele. Apoi, în MySQL avem niște proceduri care compilează aceste date, le scriu în alte tabele, în fine, nu intrăm în detalii. Ăsta este statusul proiectului în momentul de față, după aproape un an. Este profitabil, o să-ți arăt imediat niște grafice cu cum stă de fapt. Cât ne-a costat toată nebunia asta? TradingView costă $400 pe an, pe care îl împărțim, costul ăsta îl împărțim între noi, plus serverele care ne costă efectiv 0. Oracle Cloud, așa cum spuneam, este extrem de mișto pentru începători și pentru oamenii care au un business la început de drum și vor să facă ceva cu costuri minime spre 0. Ce tehnologii am folosit în tot acest proiect până acum, pentru că s-ar putea să mai adăugăm, de fapt nu că s-ar putea, sigur vom adăuga în funcție de nevoi. Sunt astea de aici, sunt 14 la număr. Ca platforme avem TradingView, Oracle Cloud și Bybit-ul, sursa, intermediarul și destinația. Hai să arăt și câteva chestii live ale botului, să vezi cum arată diagramele astea, dashboard-urile de Grafana, să vezi cum monitorizăm serverele și botul în sine, la ce folosesc Ansible și cum arată UI serverul și cam atât. Cam așa arată Grafana. Dacă intrăm la dashboards, am aici 5 dashboard-uri create cu niște taguri. Dacă ne ducem la server monitoring, astea sunt datele în timp real ale serverelor, unde monitorizăm. Uite, aici e o din dev, o din prod, în fine, și TradingView, care TradingView este de fapt acea mașină cu UI. Naming-ul, deci a pune nume la chestii este mai greu decât crezi. Dacă îi dăm aici refresh automat la 5 secunde, să spunem, își va da refresh automat și pot să văd datele în ultimele 15 minute, 30, acum 7 zile și așa mai departe. Vedem uptime-ul, câte core-uri am, RAM, disk IOPS, spațiu pe disc, etc. După cum vezi aici, mașina cu UI folosește foarte mult RAM, evident partea de UI folosește extrem de mult RAM și pe ea, pe mașina asta am și multe tool-uri care sunt mai resource hungry, cum se zice. Un alt dashboard interesant sunt logurile, de exemplu logurile de producție, n-am mai avut, în ultima oră n-am avut loguri, pentru că n-a deschis botul nimic. Deci în ultimele 24 de ore avem aici logurile boților, logurile din Flask de producție, aici este o eroare pentru că unul dintre boți este temporar oprit și fiecare bot în parte cu logurile lui și e efectiv o soluție de a putea vedea aceste loguri fără să te conectezi pe fiecare server în parte, să dai cut la log file și așa mai departe. Dacă avem o problemă, imediat intrăm aici și vedem ce s-a întâmplat. Și ultimul dashboard pe care vreau să ți-l arăt este dashboardul de monitorizare al boților. Am avut 89 de wins, 83 de losses, trecem oricum printr-o perioadă foarte, foarte complicată din punct de vedere al pieței, este destul de multă manipulare în piață și ne-a mai scăzut win percentage-ul în perioada asta, însă sunt sigur că își va reveni. Botul, într-un an de zile, a făcut cam 70% profit. Adică dacă să zicem că pornești cu 1000 de euro, vei avea după un an în jur de 1700. Partea interesantă cu toată chestia asta este că totul în acest proiect este exponențial. Noi deschidem poziții și închidem în funcție de un anumit procent din balanța contului tău. Adică cu cât vei avea mai mulți bani în cont, cu atât pozițiile deschise, câștigurile vor fi și mai mari, dar și pierderile mai mari. Am avut maxim 8 trade-uri la rând câștigate, maxim am avut 5 la rând pierdute, din astea 8 am făcut cam 53% din tot portofoliul și când s-au pierdut 5 la rând, s-au pierdut maxim 22% din tot portofoliul. Da, deci cam asta este partea de Grafana. Așa arată mașina cu UI, TradingView numită de noi, unde avem Visual Studio Code, avem PyCharm instalat, avem un client pentru a vizualiza baza de date, iar oamenii dacă vor să intre să lucreze la bot, aici este un link către un template din Ansible, Jinja template, pentru scripturile noastre de Python. Adică dacă ei dau dublu click pe ăsta, se deschide Visual Studio Code cu tot codul, îl modifică, iar apoi pot să dea deploy pe mașina de dev sau pe mașina de prod. Uite așa, uite, hai să facem un deploy pe dev. Ultima versiune a botului, asta sunt niște date care se iau din baza de date automat, să zicem 0.4.2, nu contează. Și rulează Ansible pentru a instala noua versiune de bot. De-a lungul carierei mele am mai avut niște proiecte interesante. Am făcut o aplicație gen Code Cloud, nu știu dacă știi de Code Cloud. Este o platformă pe care faci exerciții de Linux, de exemplu, sau de DevOps în general. Poți să înveți diferite tool-uri. E destul de scumpă platforma asta, în fine. Îți generează un mediu de testare în browser, în Chrome, și îți dă diferite exerciții. Adică, de exemplu, în Bash te pune să sortezi niște fișiere, să zicem că tu faci codul ăsta în terminalul lor din browser și apoi te verifică dacă ai făcut bine, dacă
nu ai făcut bine, deci e un mod interactiv de a învăța diferite tehnologii. Exact același tip de aplicație l-am gândit și eu acum 6 ani. Se numea Road One, nu a văzut lumina zilei, mă rog, am încercat să-l expun în internet, numai că nimeni nu mă cunoștea și nu a mers la acel moment. Poate cine știe, voi scoate acel proiect de la naftalină și poate voi lucra la el din nou. Și tot așa, tot acum vreo 7-8 ani, tot cu aceiași oameni cu care lucrez și acum, am mai făcut tot cu machine learning, pentru că noi cochetăm cu ideea asta de machine learning de mult timp, deși niciunul dintre noi nu este expert pe așa ceva, însă este foarte interesant. Am făcut un algoritm care prezicea rezultatele meciurilor de fotbal. Am găsit pe internet un Excel cu tot istoricul meciurilor de fotbal din Premier League, pe care l-am dat unui algoritm de machine learning, XGBoost am folosit în acel moment. Este un classifier destul de sofisticat. Toată chestia asta, toată nebunia asta ne-am jucat cu ea în Google Cloud. La vremea respectivă Google oferea niște mașini destul de puternice și $300 gratis din partea companiei pentru a te juca cu aceste mașini și să faci ce vrei tu de acele credits. Salutare, Răzvan din Viitor aici. Am filmat această secțiune separată pentru că voiam să-ți fac un mic rezumat la ce ar trebui să înțelegi din acest clip. Ideea de bază nu este tradingul neapărat, este pur și simplu cum poți folosi mai multe tehnologii pentru a duce la capăt un proiect. Și, de fapt, ideea cu care voiam să te las după acest video este că întotdeauna ar trebui să cauți să-ți lărgești orizonturile de cunoaștere în domeniul ăsta al IT-ului. Dacă, de exemplu, ești un programator Java, pune mâna și învață și un pic de cloud. Mai uită-te și pe o altă tehnologie, pentru că sunt absolut sigur că la un punct al vieții tale îți va veni o idee pentru a face ceva. Și cu siguranță toate acele cunoștințe pe care le-ai adunat de-a lungul timpului vor fi puse la încercare. Nu strică niciodată să ai idee de mai multe tehnologii. Nu spune nimeni să fii expert pe ele, nu asta este ce e important. Le vei învăța dacă vei avea nevoie de ele cu adevărat. Cam asta este proiectul la care lucrez momentan. Sunt curios cum ți s-a părut, scrie-mi în căsuța de comentarii de mai jos. Până data viitoare, rămâi curios, învață ceva nou în fiecare zi și take care!